Hai, salutare băieți și fete și bine v-am regăsit aici la un nou episod. Suntem aici cu episodul numărul 11 din Top Jocuri pentru PC-uri slabe. Am văzut că a plăcut episodul trecut și am zis să mai facem încă unul. Dacă facem ăsta, 30 de like postăm următorul episod și da, hai să zicem la episod. Locul 5, Call of Duty Black Ops 1. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem. Minimum procesor Intel Dual Core E6600. Ori un AMD Phenom X3 8750 sau mai mult. 2 GB de RAM, o placă video 256 MB de la Nvidia, un 8600 GX sau un AMD Radeon X1950 Pro sau mai bun. Capacitate de stocare 12 GB. Call of Duty Black Ops 1 este un joc video FPS creat de Treyarch și publicat de Activision. A fost lansat în toată lumea pe data de 8 noiembrie 2010 pentru Windows, PlayStation 3, Xbox 360 și Wii. Un joc separat a fost lansat pentru Nintendo DS, creat de N-Space. Este al 5-lea joc plasat în al doilea război mondial. Jocul s-a vândut în peste 5 milioane de copii în doar 24 de ore. Și acum o să vă zic un pic din povestea jocului. La 25 februarie 1968, Alex Mason, sad operativ, este legat de un scaun într-o cameră de interogare, bombardat cu întrebări de către răpitorii despre amplasarea unei stații de numere. Mason își reamintește apoi de multe evenimente ca o încercare de a răspunde la întrebările lor. În anul 1961, Mason, Woods și Bowman o să ia parte la operațiunea numărul 40 de asasinare a lui Fidel Castro în golful porcilor din Cuba. Mason apare reușește să rămână în urmă pentru a proteja planul de extracție dintr-o blocadă dintr-un sens opus, înainte de a fi capturat de către adevăratul Castro, după ce a împușcat o dublură de a lui Castro. Și din aceste motive consider jocul să fie pe locul 5 în acest top. Hai să trecem la locul 4 din acest top. Locul 4, Call of Duty World at War. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem, minimum procesor Intel Pentium 4 de 3 GHz sau un AMD 643200+, memorie RAM 512 MB pentru Windows Vista și Windows 7, 1 GB RAM, sistem de operare Windows XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 10, 11, capacitate de stocare 8 GB, o placă video de minimum 256 MB RAM, o placă ceva genul 6600 de la Nvidia sau o placă de la AMD Radeon, un ATI X1600. Call of Duty World at War este un joc video first person shooter cu împușcături dezvoltat de Treyarch și publicat de Activision. A fost lansat pentru Microsoft Windows, PlayStation 3, Wii, Xbox 360 în noiembrie 2008. Este al 5-lea joc principal din seria Call of Duty și readuce decorul din al doilea război mondial. Narațiunea pentru modul de campanie se concentrează pe teatrele Pacificului și pe frontul de est a celui de-al doilea război mondial, implicând Statele Unite, Imperiul Japoniei, Uniunea Sovietică și Germania nazistă. Este povestită din perspectiva soldatului K. Miller, soldatul Marine Rider, subofițerul Loche al Marinei SUA și soldatul Armatello și soldatul Dimitri Perenco și se bazează pe mai multe bătălii istorice. Call of Duty World at War a fost al doilea cel mai vândut joc din noiembrie 2008 în Statele Unite, vânzând aproape peste 1,41 milioane de unități. De asemenea, a devenit al treilea cel mai bun joc video și vândut din Marea Britanie după GTA 4. Și din aceste motive consider jocul să fie pe locul 4 în acest top. Hai să trecem la locul 3 din acest top. Locul 3, Outlast 1. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem, un procesor dual core de 2.2 GHz, 2 GB de RAM, sistem de operare Windows XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows 11 de 64 de bits. Placă video de minimum 512 MB, Nvidia GeForce 9800 GTX sau un ATI Radeon HD 3DX Series, capacitate de stocare minimum 5 GB și o conexiune la internet. Bine, asta nu e necesită neapărat, doar dacă vreți să vă jucați cu un prieten ceva. Am încercat la un moment dat jocul ăsta, sincer, eu nu sunt omul care să-mi placă jocuri de horror, dar l-am încercat. Eu să vă zic acum ceva despre el. Outlast este un joc video horror creat de Red Barrels cu sediu în Quebec, Canada. În scurt timp de la lansare a devenit un joc foarte popular între tineri, lansat pentru Microsoft Windows pe data de 4 septembrie 2013 și pentru PlayStation 4 lansat în 2014. Acționând de la o susă din interior, jurnalistul Miles Upsaur intră cu ușurință în azil și ceea ce descoperă că merge prin clădire este o combinație de știință și religie, ceva de natură incredibilă. Odată intrat, singura scăpare este de a afla teribilul adevăr din inima Mount Massive. Pe parcursul jocului el descoperă 5 personaje. Un fost ofițer militar care ucide tot ce este sănătos, Chris Water, un riderul care este un fel de fantomă, este de fapt un roi de naniți,
doctorul Richard Rager, doctorul Rudolf Warnicke și Father Marin, un preot care îl ajută pe Miles să meargă mai departe prin azil și să-l facă să înțeleagă adevărul și mulți alți simpli pacienți. Până la urmă, Miles ajunge la bibliotecă unde îl întâlnește pe Stephenson, un soldat care se zbate între viață și moarte. El îi spune că pacienții, varianții, au ieșit și că trebuie să iasă cât mai repede. El mai spune că poate să deschidă ușile din camera de supraveghere. Și din aceste motive consider jocul să fie pe locul 3 în acest top. Hai să zicem la locul 2 din acest top. Locul 2, Prototype 1. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem, un procesor Intel Dual Core de 2.6 GHz sau un AMD Athlon 6402 4000 Plus ori mai bun, sistem de operare minim Windows XP sau Vista, memorie RAM pentru Vista 2 GB, pentru XP 1 GB, placă video GeForce 7800 GT de 256 MB sau mai bună, prototype, rămână prototip, este un joc video de acțiune dezvoltat de către Radical Entertainment și se bazează pe o poveste uimitoare. Jocul a apărut în anul 2009 pe platformele PlayStation 3, Xbox 360 și PC. În aprilie 2012 a fost lansat următorul joc din serie, Prototype 2. Jucătorul controlează personajul amnezic Alex Macher în New York City, libertate similară cu seria Grand Theft Auto, în care jucătorul poate vizita mai multe locații și să interacționeze cu mediul, chiar dacă nu este angajat în misiuni. Alex va intra în conflict cu armata forței speciale Black Watch și cu infectații, oameni infectați de un virus mutant. În timpul misiunilor, el încearcă să descopere secretele sale din trecut. Un aspect cheie al Prototype este conceptul de ascundere și distrugere, în care Alex îi consumă pe dușmanii săi și folosește o putere numită Shape Shifting. Alex poate consuma organismele pe care le-a ucis, ceea ce îi oferă acces la amintirile lor, experiențele lor, precum și formele lor fizice. Alex poate de asemenea să se transforme în mai multe forme speciale pentru atac, apărare, senzoriale și sau superioare. Principalul personaj este Alex Macher, care este o formă de mutant genetic shapeshifter, care nu se amintește trecutul său. Călătorește prin New York City și încearcă să recâștige o parte din memoriile sale și de a afla ce s-a întâmplat cu el. De asemenea, orașul este aproape distrus din cauza unui virus, iar forța militară a fost trimită să remedieze situația în oraș. Alex luptă cu aceste grupuri și caută informații despre proiectul Black Watch, care crede el că ei sunt de vină de dezastru din oraș. Și din aceste motive, consider jocul să fie pe locul 2 în acest top. Hai să zicem la locul 1 din acest top. Locul 1, Assassin's Creed 4, Black Flag. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem, minimum procesor Intel Core Dual Quad de Q8400 de 2.6 GHz sau un AMD Athlon 2 X4 6200 de 2.6 GHz, sistem de operare minim Windows Vista, 7, 8, 32 sau 64 de biți, memorie RAM 2 GB, o placă video minimum Nvidia GeForce GTX 260 sau un AMD Radeon HD 4870 de 512 MB placă video, capacitate de stocare 30 de GB. Assassin's Creed 4 Black Flag este un joc video de acțiune-aventură dezvoltat de Ubisoft Montreal și publicat de Ubisoft. Este a 7-a titlu din ramura principală a seriei Assassin's Creed. Perioada istorică o precede pe cea din Assassin's Creed 3 din 2012, cu toate că secvențele din prezent le succed pe cele din 3. Black Flag a fost lansat pe platformele PlayStation 3, Xbox 360, Wii în octombrie 2013 și o lună mai târziu pentru PlayStation 4, Microsoft Windows și Xbox One. Acțiunea povestirii are loc într-o istorie ficțională a evenimentelor din viața reală și urmărește bătălia dintre asasini care luptă prin pace, prin libertate și templierii care doresc pace prin control. În prezent, protagonistul seriei este agent Abstergo. Povestea se întâmplă în Caraibe în secolul XVIII, în perioada epocii de aur a pirateriei, și urmărește pe Edward Kenway, un pirat notoriu galez, bunic și tatăl al protagonistului din Assassin's Creed 3, Ranot Hikitane Ton, și respectiv antagonistului Haitam Kenway, care intră în conflictul dintre asasini și templieri. Tentativa utopică de stabilire a unei republici a piraților, independentă de regimul britanic sau spaniol, este un element important al poveștii. Spre deosebire de jocurile anterioare, elementul de gameplay se concentrează mai mult pe explorarea hărții, pe nord, pe mare, păstrând însă explorarea tărpăsând pe uscat al seriei. Sistemul de luptă, dar și cel de stealth. Modul multiplayer se întoarce și el. Cu toate acestea, poate fi jucat doar pe uscat. Jocul se desfășoară în 3 mari orașe din Caraibe, Havana, Nassau și Kingston, împreună cu numeroase insule, vase scufundate și forturi. Jucătorii au opțiunea de a vâna cu harponul animale marine mari, dar și de a vâna animale care trăiesc pe uscat. Pentru prima oară în serie, explorarea pe mare este o parte importantă
interesantă într-un joc ca Assassin's Creed. Edward Kenway, fiind capitan pe Jardau, un bric capturat din flota spaniolă. Din aceste motive, constul de joc o să fie pe locul 1 în acest top. Cam asta a fost topul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe, un share, un comentariu. Până la data viitoare, eu v-am salutat. Ceau,